Bună ziua! Ați apelat Primăria Municipiului Timișoara, în afara orelor de program. Ne puteți contacta telefonic de luni până joi, între orele 8 și 16:30, iar vineri, între orele 8 și 14. Pentru servicii online, aveți următoarele opțiuni. Pentru Poliția Locală, apelați Serviciul de Intervenții Urgențe la numărul 0256 968 sau apăsați 1. Pentru taxe, impozite și direcția fiscală, accesați pagina www.dfmt.ro. Pentru direcția de asistență socială, accesați pagina www.socialtm.ro. Pentru direcția de evidență a persoanelor, accesați pagina persoane.primariatm.ro.